Ne v-am găsit la un nou episod. Atunci o scuze că mai am postat deloc. Astăzi o să vă arăt un site android1.com și acum am vacanța de iarnă și acum avem și școala, altfel o să mai postez. Astăzi o să vă arăt site-ul android1.com care este jocuri cu mod. Hai. android1.com. Chiar este un site foarte bun pentru jocuri cu mod. Fraților, nu găsesc. Aplicația asta e foarte bună, site-ul ăsta e foarte bun, vă recomand. Bă, găsiți orice joc, fără de Brawl Stars sau Crejuială, dar în rest găsiți. Hai că eu o să pun un pic de pauză până se instalează. Hai că am revenit și uitați-vă să apăs aici pe site. Acest site gen nu este cu virus. Am căutat pe și chiar nu este cu virus. Site-ul ăsta l-am știut de la un vlogger, nu mai știu cum îl cheamă. Știți? Și înțeleg să caut și eu. Și uitați, și cu site-ul ăsta puteți să vă instalezi orice joc cu mod, cum v-am zis, fără afară de Crejoia și Brawl Stars. Și cred că o să mai fac episoade. Haide mă, uitați-vă gata. Acum eu o să închid un pic netulețul că mănâncă baterii și bagă multe reclame. Și haideți să intrăm în joc. Uitați-vă, ce scrie și an.ro.com. Deci, stați un pic că trebuie să ne jucăm un pic. Nu mă jucăm lumea ecran. Stați-vă, fraților, câți bănuți am și astea sunt nelimitate. Uitați-vă, fenomenal este. Uitați-vă aici, o grămadă. Și aici puteți să, cum vă spunem, să vă jucați de câte ori vreți că nu se termină. Uite, aveți și o grămadă bănuți și chiar o să mai fac episoade cu ăsta, să sper să mă auziți. Și o să fac mai multe episoade cu modul, dacă vreți și voi. Și da, vă rog să apăsați de la și de subscribe, dacă mai postez și mâine dacă este. Și la revedere!